Salutare, oameni buni, și bine m-am găsit, fraților, la un nou videoclip. Astăzi, băieții, vreau să facem un story time. Și este vorba de ce nu mai veneau vlogurile alea. Mai știți voi, astă vară, vlogurile alea cu Mihai Pro Gamer, cum veneau una după alta, uite așa erau vlogurile. În fiecare zi făceam câte un vlog, evident. Era vară, era frumos, dar nu contează asta. Cum făceam să le postez? Păi știți că aveam acela 51 și acum că bănuiesc că tot la 51 credeți că l-am. Da, l-am, numai că altul. Să vă explic. Mai știți vlogurile alea când un avion pe consolă, plec oficial la mare, turul camerei? Turul camerei a fost ultimul vlog, știți de ce? Peste 2 zile de atunci. Ok, băieți, deci vlogurile la bănesc că le știți, că e imposibil să le știți. Așa, peste vreo 2 zile, o zi, 2, cred, sau 3 zile, după ce am postat acel vlog cu turul camerei, da, ce am postat acel vlog, m-am dus o dată la tobogane să filmez. Când mă dau pe cel mai șmecher tobogan, vreau să filmez și m-am interesat pe YouTube și au zis că telefonul ăsta, A51, acel telefon pe care l-aveam atunci, că culoarea aia e șmecheră, dar mai șmecheră e asta, așa, efectiv, este waterproof, adică poți să-l bagi și în apa de mare. Și bine, hai că mă filmez cu el sub apă, că dădeam pe tobogan. Telefonul, ele erau ultimele momente în care l-am văzut. Telefonul, marea, toboganul, deci telefonul, toboganul cu apă și m-am dat pe el. Și filmam în toboganul la secundă, că mergea în tobogan, mergea așa, în apă cu el, ceea ce vreau și l-am băgat în apă, am filmat cu el în apă. Am filmat cu el în apă și l-am scos, nu mai mergea taciu. Pentru că nu mai mergea taciu. Și dacă nu mai mergea taciu, ce să mai fac? Așa, l-am dat o serveră la 10 milioane să repar. Gata, păi cu banii ăștia mi-au telefon. Așa. Vlogurile nu mai veneau din cauza că aveam iar iPhone-ul. Până azi, când am avut bani și mi-am luat un A51, mișto a dat, bă. O să vi-l arăt chiar acum. Da. Asta este povestea. Să vă arăt A51 pe care mi l-am luat. Pa! Cam așa arată, băieți. Are niște reflexii foarte bine. Uitați-vă. Este mai mișto. Așa că, băieți, hai să întoarcem la videoclip. Și, da, băieți, dacă v-am plăcut episoade, nu uitați să spargeți like, să dați și subscribe. Noi ne vedem altă dată.